Bună ziua, dragi telespectatori, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Călătorii prin Univers. Roxana sunt eu, voi fi gazda dumneavoastră și din această zi, și astăzi am pregătit altceva, ceva cu totul deosebit. Îl avem alături de noi pe Barbu Constantin. Bine ai venit, Constantin! Bună, Roxana! Bună ziua, dragi telespectatori! Și pe Iasmina! Bine ai venit, Iasmina! Bună, Roxana! Bună tuturor! Mulțumesc foarte mult pentru această invitație! Ne bucurăm să te avem alături! Constantin, tu ne-ai pus în legătură. Te rog, spune-mi un pic cum a luat naștere experimentul Sunet și Lumină. Acum 2 ani de zile am primit o informație că putem să folosim gansurile în terapii cu sunet și lumină. Am luat legătura cu un prieten care lucrează cu boluri tibetane. Iasmina chiar îl cunoaște și îl salut pe drâmbă pe această ocazie. Tot din Timișoara, Iasmina este tot din Timișoara. Nu am găsit în București o conexiune așa directă și profesionistă. Am lăsat timpul să le aranjeze pe toate, pentru că a fost această perioadă în care nu am putut să organizăm evenimente în planul fizic și în decembrie Iasmina a luat contact cu noi în urma emisiunilor realizate la Capital TV și a reușit să se conecteze cu mine. Am discutat, am văzut cu ce se ocupă, unde a studiat, ce realizări are. Ea știa despre noi, am invitat-o în București cu prima ocazie când ajunge să realizăm un eveniment împreună, un experiment muzical. Universul a hotărât ca în luna martie, luna energiei feminine, să ajungă în București. I-am propus să realizăm un eveniment împreună și cu tine, pentru că am creat o triadă. Și de 8 martie am invitat în București persoanele care doresc să facă parte din acest experiment. Am introdus gansuri de CO2 și zinc în bolurile și multe la număr și grele ale Iasminei. Iar timp de 4 ore am stat în meditații de sunet și lumină cu algoritmi primiți de tine și cu sunet primit și oferit de Iasmina. Apoi persoanele care au participat au primit cadou aceste gansuri încărcate cu intenția pe care noi am lucrat, ca ei să le folosească, să le ofere elementului aer, să ofere pământului, să ofere focului, să ofere tuturor ființelor care au nevoie de aceste câmpuri plasmatice. Iar Iasmina a continuat în București aceste sesiuni și a invitat mai departe publicul care a dorit să participe la aceste experimente plasmatice. Iar de aici lucrurile se desfășoară pe site-ul nostru plasmaromania.ro, unde la secțiunea nanoinformații vedeți ultimele informații plasmatice. Și mulțumesc Iasminei că a preluat acest experiment și îl duce și mai departe, pentru că am fost contactat și de oameni din Târgu Mureș care doresc acest experiment. Doar că Iasmina este în județul Timiș, în zona Timișoara, Arad, și acolo le este mai ușor colegilor să se conecteze cu ea. Bună, Iasmina, sper că n-am zis prea multe. Nu, foarte frumos, mulțumesc. Noi mulțumim. Minunat! Haideți să ne reamintim din nou că astăzi, mai mult ca oricând, știința și spiritualitatea se întâlnesc și acesta este proiectul despre care vorbim și acum. Știința Plasme Cash susține terapii de lumină și, într-adevăr, am venit în comun pentru a da naștere unor intersecții noi prin care să ne conectăm cu natura noastră umană la cel mai înalt potențial, cât și natura divină. Bun, haideți să vedem un pic și din partea Iasminei. Spune-ne un pic despre primii pași pe calea ta și cum ai ajuns la această terapie de lumină, te rog. Sigur. Am intrat în contact cu această terapie, să spunem, acum 10 ani.
meditând cu un foi tibetan, am putut să observ beneficiile în urma vibrațiilor sonore. Și am decis să continui pe acest drum și să învăț mai multe pentru a deveni un terapeut cu unde sonore. Cu aceste vibrații vindecătoare sunt face să mai numesc un sacru. Iar călătoria practică a început în urmă cu 6 ani, atunci când am călătorit în India pentru prima oară și după mai multe călătorii, ca să spun așa, am intrat în contact cu Academia Internațională de Vindecare cu Sunet din India. Este o academie care a studiat foarte mult în ultimii 15 ani cum frecvențele și vibrațiile acestor boluri ne influențează și ce beneficii putem avea de pe urma lor. Bun, deci ai studiat sunetul sacru și folosirea acestor instrumente, bolurile tibetane, în India. Și de când practici acestea, ce beneficii au clienții tăi, oamenii care ajung la tine? Sigur. Practic de 6 ani. Primul nivel l-am făcut acum 6 ani, iar nivelul 2 l-am făcut cu 4 ani în urmă. În fiecare nivel se folosesc seturi diferite de bol și atunci suntem și învățați și lucrăm pe anumite tipuri de afecțiuni, de exemplu. Persoanele care se supun frecvențelor vindecătoare încep să observe foarte multe beneficii. El ne ajută foarte mult să ne relaxăm profund, dar ele sunt foarte folositoare și în tratarea bolilor critice, cronice. Am înțeles. Într-adevăr, există aceste aspecte de informație și energie. Și la nivelul cel mai profund, în spatele oricăror cuvinte, povești pe care le avem, este acest nivel mai profund de sunet. Și ne conectăm cu sunetul și preluăm emoția, energia, starea pe care ne-o dă. Iar la un nivel mai profund este doar vibrația și sub vibrație este liniștea. Ca esență, cumva ce ne învață și știința plasmecheș, acele câmpuri plasmatice, esența din care se manifestă felurite forme. Și în zona sunetului avem o groază de vibrații, frecvențe. Ce ne poți spune despre aceste boluri tibetane pe care le folosești? Fă-ne o introducere, te rog. Sigur. Practic, bolul tibetan este parte din filosofia vedică de acum 5.000 de ani. Dar în ultimele decenii, oamenii de studiu au început să facă o cercetare mai amănunțită asupra acestor frecvențe vibrații. Iar pentru faptul că noi suntem ființe vibraționale, multidimensionale, atunci când aplicăm această terapie vibrațională, rezultatele apar și foarte rapid, pentru că reușim să ne echilibrăm și la un nivel mult mai subtil. Și automat și în planul fizic, începem să funcționăm în tot mai multă armonie. Practic, ele, ce face sunetul? Cum știm că și la baza creației este sunetul, sunetul și lumina, omul este sunet, iar, de exemplu, atunci când rănim un om care este poate în dezechilibru, îl rănim cu anumite sunete corecte, aceste vibrații vindecătoare special create, miliardele și miliardele de celule din corpul său încep să vibreze și se rearanjează conform planului divin, într-o formă de ființă sănătoasă. Minunat! În jurul datei sau fix pe data de 8 martie 2022 am avut un eveniment împreună
Și țin și acum aminte, într-adevăr, prima dată când te-am văzut, înainte de începerea evenimentului nostru, am zis, bună surioară, am simțit că ne cunoaștem de foarte mult timp, cumva fiecare prin metoda sa, pe calea sa, dar a fost o conlucrare foarte frumoasă. Și ne-ai povestit și tu atunci despre fiecare bol în parte, cu câte boluri lucrezi, cam pe ce centri lucrează, ce informație și energie transmit. Așteptăm detalii, cumva ce ne poți spune mai profund despre fiecare instrument? Sigur, în momentul de față lucrez cu două seturi de boluri. Primul set, ca să spun așa, este setul de terapie trainer. El este foarte benefic pentru diferite grupe de vârste, chiar și copiilor, deoarece nu avem voie să le dăm o vibrație la intensitate maximă. Acest set, de exemplu, pe Brainwave, lucrează extraordinar de bine pe copii, pentru femeile însărcinate sau pentru oameni foarte în vârstă. El este foarte bun pentru echilibrarea în sferelor cerebrale, deoarece ne ajută să intrăm în acel stadiu al umbrelor cerebrale alfa-teta, respectiv delta, care este o stare de conștiință avansată. Vindecarea este activată, stimulată. Avem capacitatea de regenerare celulare, efectiv, când noi reușim să mergem în acele stări. Iar testul celălalt, Master Chakra Test, este un set mult mai puternic. Iar acest set, de obicei, îl aplic în cazul afecțiunilor mai fizice, cronice. Merge foarte bine pe echilibrarea tensiilor energetici. Ne ajută să intrăm în relaxare profundă foarte ușor și în funcție de nevoile fiecăruia, atunci eu știu cu ce bol, cu ce frecvență să vin să lucrez mai mult. Ele practic vibrațiile acestor boluri pătrund în corpul nostru, pătrund în fiecare atom, celulă, moleculă, în organe, în țesuturi și încep să se sincronizeze într-un mod mult mai armonios. Bun. Deci există un bol pe care îl folosești pentru fiecare centru energetic din acești 7 centri energetici, chakre, foarte cunoscuți? Da. Setul Master Chakra Set este format din 7 boluri și fiecare bol este pentru un centru energetic, de exemplu. Uh-huh. Dar pentru că protocoalele de ultimă oră ale institutului sunt destul de variate, ca să zic așa, eu de multe ori alterez. Folosești setul pentru terapia brainwave în același timp cu, cu setul pentru echilibrarea centrilor energetice, de exemplu. Am înțeles. Există doar un protocol pe care îl urmezi sau mai intervine și partea creativă în folosirea acestor boluri? De fiecare dată când fac această terapie, aplic protocoalele. Ele sunt în număr de mai multe protocoale. După cum am spus, putem lucra și pe partea de reflexologie în talpă sau în palmă. Avem un bol special creat pentru așa ceva. Iar ele, aceste protocoale se aplică foarte diferit, nu când așa cum simt, și de fiecare dată urmăresc cu foarte mare claritate protocoalele care am fost învățată, deoarece lucrăm cu intensități diferite, cu un anumit număr de bătăi. În urma studiilor, cercetării acestor boluri, ei au ajuns la formarea acestor protocoale, observând celulele, cum încep să se reorganizeze, armonizeze. Și de aceea și eu mai departe aplic la fel cum am fost învățată pentru a avea rezultate în urma terapiei.
Am înțeles. Bun. Atunci, evenimentul acesta, Sunet și Lumină, care a avut loc împreună cu Barbu Constantin și asociația lui științifică Plasma România, a fost ceva nou și pentru tine, corect? Vreau să te întreb un pic. Cum a fost utilizarea gansurilor și a bolurilor? Cum s-a transformat pentru tine experiența aceasta de sunet și lumină față de o sesiune fără gansuri? Sigur, o găsesc foarte fascinantă, această lume a plasmei, a gansului. Și mă bucur foarte mult că am reușit să le aducem împreună, deoarece am putut să observ că puterea lor de vindecare, câmpul lor energetic este mult mai mare, mult mai puternic. Persoanele care reușesc să simtă mai ușor aceste vibrații, aceste energii, își pot da seama foarte ușor, doar când sunt în încăpere cu aceste boluri, cu aceste gansuri, că acest câmp energetic se amplifică foarte mult, iar rezultatele terapiei consider că sunt mult mai rapide. Cam cât durează o sesiune la tine? Nu știu dacă te-am întrebat, parcă n-am apucat să te întreb. O sesiune 1-1? Sesiunea diferă. Sesiunea poate dura între o oră și o oră jumătate. De exemplu, fiecare este un receptor diferit și atunci fiecare are câte o senzație, câte o trăire diferită. Și în funcție de senzațiile pe care ei le au, atunci eu știu să vin să lucrez mai mult cu un bol. Iar atunci poate dura un pic mai mult, de exemplu. Sau sunt protocoalele de reflexoterapie care sunt mai scurte, de exemplu. Durează în jur de 20 de minute. Protocoalele pentru calmarea durerilor și ele sunt puțin mai scurte în comparație cu protocolul pentru echilibrarea centrilor energetic sau pentru regenerarea la nivel celular. Bun. Aș vrea încă un pic să mai vorbesc cu Iasmina și pe urmă să te invit și pe tine, Constantin, să ne mai spui câte ceva. Așa un pic să împărtășesc și eu din experiența acestui 8 martie petrecut împreună cu voi și cu cei care au fost prezenți fizic în studioul în care a avut loc evenimentul de sunet și lumină. Cumva a fost tot așa o cale de a intra într-o stare meditativă, corect? Este un punct comun. Bun. Într-adevăr, pentru mine, și vreau un pic să dezvoltăm, a fost minunat cum, de exemplu, apa căpăta vibrație și sunetul se contopea, se topea, se auzea așa ca o cascadă, un gong. A fost o îmbinare de simțuri. Cum a fost pentru tine, iarăși, folosirea gansurilor și tu unde vezi, în ce direcție mai putem explora această colaborare? Așa este. Este o experiență extrasenzorială, de fapt. Consider că putem aplica această terapie vibrațională împreună cu gansurile tot mai mult în titlul apropiat, deoarece începem să ne percepem tot mai mult ca ființe vibraționale. Și practic această terapie este un masaj vibrațional. Aceste vibrații reușesc să retrezească țesuturile. Ele dau o viață nouă a celor părți stagnante, efectiv. Dau putere de vindecare din interiorul corpului. Și poate fi considerată ca și o terapie complementară. Da. Cumva apa ca energie se transforma în vibrație și ne aducea toate intențiile pe care noi le-am pus
Și, într-adevăr, poate ne spui tu, Constantin, pe ce intenții am lucrat de 8 martie și pe ce intenție s-a creat acest experiment de sunet și lumină și, iarăși, în ce direcție merge? Încercăm să explorăm cât mai mult intensitățile plasmei. Asta ne recomandă și domnul Cheș, să nu ne oprim, pentru că avem mai multe beneficii. Odată, folosind doar apa plasmatică, nici nu e nevoie măcar să punem gansuri în aceste boluri tibetane. Odată folosită apa plasmatică într-un recipient, și aici recipientul nostru a fost cupru. La fel, am avut și eu câteva întrebări înainte de eveniment către Iasmina și am întrebat-o din ce materiale sunt create, pentru că am văzut cupru, știu că sunt mai multe tipuri de materiale care compun un bol. Iasmina lucrează doar cu cupru și staniu, dacă mai reține bine minte. Cupru este conductor, noi îl folosim cupru pentru a absorbi energie electrică sau pentru a absorbi sau direcționa energie prin frecvențe, este o intensitate a plasmei. În momentul în care noi am atașat apa plasmatică și am introdus apa plasmatică pe intenție de fiecare, bineînțeles, fiecare a lucrat, dar și intenția a fost de a susține energia divină feminină. Asta a fost intenția noastră ca și experiment, pentru că am invitat cupluri, am invitat domne sau domnișoare. Nu a fost un eveniment dedicat doar domnilor, dacă nu formau un cuplu. Pentru că am vrut să ajutăm energia feminină, este luna martie, luna cadourilor, și pregătim, bineînțeles, multe cadouri plasmatice în această lună. În momentul în care noi am atașat apa plasmatică, bolul, cum spunem noi, s-a nanoacoperit, adică dacă Iasmina vrea să ducă mai departe acest experiment, odată folosind plasma în bol, bolul acela va fi permanent plasmatizat, cuprul va avea alte intensități față de, îl devine, cum noi facem în procedura asta de nanoacoperire, facem superconductor, așa și aceste boluri acum, pentru că am introdus plasmă, devin superconductoare pentru energii mai rafinate. Iasmina, pentru că noi folosim apă și după aceea apa aceasta plasmatică, dacă o integrăm în râuri, așa cum am spus persoanelor care au participat, să ofere această apă plasmatică în râuri, în mare, în sistemul de în casă, da? Pur și simplu aruncăm la chiuvetă sau la toaletă. Noi conectăm și elementul apă simte această lumină, pentru că vorbim de lumină, raze magnetice, și reușim să condiționăm apa care există în țara noastră. Tocmai de aceea a fost această intenție de a oferi, de a pulveriza cu această apă în jur, pentru că ne conectăm cu elementul, cu molecula de aer. De a pulveriza în foc, pentru că ne conectăm cu elementul foc. De a pune în pământ, pentru a ne conecta cu pământul, cu planeta noastră. Și atunci, oamenii care folosesc această apă plasmatică în acest fel, și noi încercăm să îi recomandăm tuturor colegilor care au apă plasmatice să se conecteze cu aceste elemente, pentru că aceste elemente, în momentul în care noi ne punem în poziția de a oferi, aceste elemente vin să ne ajute mai mult. Se creează acest câmp de infinit de energie în care noi oferim, se întoarce o altă energie către noi și în continuu oferim. Asta este unul din secrete. Apoi, Iasmina, dacă dorește să lucreze la nivel global, da? Dacă vrea să lucreze, să transmită energie și informație prin aceste boluri care au fost nanoacoperite, ea poate să o facă foarte ușor. Pentru că noi conectăm gansurile cu aceste molecule de apă, aer, pământ, foc, în momentul în care cineva lucrează pe intenție înaltă de a folosi aceste molecule prin puterea de intensitate a gansurilor, poate să curețe o planetă foarte ușor. Poate să, și chiar o recomand Iasminei, dacă vede că ea călătorește la fel de mult ca și mine, și în momentul în care există nori deasupra casei sau vine o furtună,
poate să iasă cu un bol. Acum ați văzut, sunt mai multe tipuri de boluri, de frecvență înaltă, de frecvență joasă, fiecare scoate un anumit tip de sunet, dar cele care duc sunetul în sus, pentru că sunt și boluri care dau sunetul în jos, depinde magneticul și gravitaționalul, în momentul în care găsește sunetul magnetic, ea poate să împrăștie norii deasupra casei. Asta este doar un experiment care oricine poate să-l facă cu un simplu bol, să zic un bol magnetic. Și aici trebuie să studiați ce boluri sunt magnetice, ce boluri sunt mai puternic gravitaționale. Dacă un copac este bolnav, are o problemuță, bineînțeles, trebuie să identificăm dacă această problemă este nepoziționat magnetic și gravitațional și folosim bolul care este inversul a ceea ce găsim noi acolo. Adică dacă este puternic magnetic, are o afecțiune care este puternică magnetică, noi folosim un bol care este puternic gravitațional pentru a absorbi acea informație, pentru a scoate acea informație de acolo. Și asta poate să facă sunetul în prezența gansurilor. Și de aici, bineînțeles, există aceste terapii care se pot face pentru animale, pentru oameni, pentru culturi, unde este nevoie să aducem ploaie, se poate aduce ploaie, pentru că sunetul și lumina acum reprezintă totalitatea, tot ceea ce este și tot ceea ce suntem. Și în momentul în care pământul are nevoie de lumină, întotdeauna are nevoie și de sunet. Ele sunt complementare și ele sunt unite una de alta. Și atunci, folosind plasma în boluri tibetane, practic creăm un dispozitiv. Creăm un dispozitiv exact cum este și dispozitivul orgonic, în care se folosește la fel foarte multă lumină. Dar prin puterea de incantație, și aici Iasmina cunoaște, bineînțeles, și puterea cuvântului viu, de ce e bine să ne punem intenția, dar de ce este bine să și rostim. Și cum rostim? Pentru că Ș, Ț, S au rezonanțe în care putem să absorbim energie sau putem să scoatem energia în exces. Dar lucrurile acestea se studiază, se practică și informațiile vin. Dacă ne punem intenția de a ajuta, Dumnezeu, toată creația, ne oferă mai multă cunoaștere. Da, ne folosim de aceste elementele din care și noi suntem constituiți: pământ, apă, foc, aer, eter, și cumva sunetul este corespondentul eterului și folosim simțurile și elementele pentru a trece dincolo de ele în aceste stări de uniune sau totalitate, cum le spui tu, stări meditative în care se întâmplă vindecări spontane, eliberări. Ce ne poți spune despre această lumină care are și o vibrație, sunetul primordial, om, frecvența primordială? Ne poți direcționa un pic, Iasmina? Sigur, practic, sunetul face parte din viața noastră încă din cele mai vechi timpuri. Oamenii au reușit să vină împreună cu ajutorul sunetului. Foarte mult se practica în antichitate vindecarea cu sunet. O practică care a fost un pic pierdută, dar acum începem să o readucem înapoi. Așa cum și călugării tibetani fac chanting, așa cum șamanii folosesc scovele șamanice. Practic, noi suntem acel sunet și noi suntem un instrument care are toată capacitatea de vindecare. Dar și prin a ne folosi vocea, noi reușim să ne vindecăm și la un nivel nu mai subțire. Da, minunat, așa este. Ne folosim vocea și puterea cuvântului, cum ai spus și tu, Constantin, să ne dăm direcție în viață și apoi să pășim pe această direcție pe care o setăm. Aș vrea să te mai întreb, Iasmina,
Ce se întâmplă așa ca rezultate pe care le ai din ce au împărtășit cei alături de care lucrezi? Unde călătoresc sufletele lor în timpul acestor sesiuni cu tine? Sigur. Rezultatele sunt foarte diferite. Și cum am spus și Constantin, cum vorbește despre intenție, odată ce aduce intenția, putem să ne vindecăm mai repede, ca să spun așa. Sunt persoane care, în urma sesiunilor cu tine, au foarte multe senzații în corpul, în planul fizic. Fie că uneori apar cu formă de dureri, înțepături, sau poate răceri, sau se întâlnesc anumite zone. De obicei, acestea sunt asociate cu acele energii stagnante, cu emoțiile reprimate pe care noi, practic, încă le purtăm cu noi, ca să zic așa. Alte persoane vorbesc despre aceste senzații de furnicături, de ghivitură în palmă, în talpă, uneori apar în jurul ureților sau chiar pe creștetul capului. Iar aceste senzații sunt asociate cu eliminarea toxinelor. Iar persoanele care reușesc să se relaxeze atât de profund și se intre în această stare de meditație, de obicei este un semn al unei sănătăți bune. Iar ce este foarte frumos la această terapie, de fiecare dată când ne supunem ei, vom avea câte o experiență foarte diferită. Niciodată nu ne vom putea, nu va fi la fel. Și în funcție de cât de deschis suntem, sau poate cât de încărcați am fost în ziua respectivă, de cât de bine primim noi aceste vibrații vindecătoare. Și uneori se întâmplă ca persoanele să plece în aceste lumi fantastice, ca să zic așa, în urma terapiei sesiune. Încep să vadă energii, să vadă culori mult mai vii. Da, foarte frumos, îți mulțumim. Am o curiozitate, care ar fi rolul respirației în terapiile practicate de tine, în terapia aceasta cu sunet? Și o altă întrebare, ceea ce faci tu se poate încadra în acest sound healing despre care se tot vorbește? Respirația este foarte importantă atunci când facem această terapie cu sunet. Cu cât suntem mai conștienți de respirația noastră, cu cât avem o respirație mai corectă, mai profundă, ca să spun așa, și fluxul de energie circulă în astfel, și vibrațiile însoțit ne influențează într-un mod mult mai rapid. Ele lucrează foarte bine împreună, respirația cu sunetul. Iar uneori când se întâmplă din cauza sunetului să ne pierdem în acele gânduri, îmi place să ghidez persoanele care vin la această terapie și să-i fac conștiență de respirația lor, pentru că este una dintre cele mai importante pentru noi. Așa este. Și deci ne vindecăm cu sunet și ceea ce faci tu se încadrează în sound healing sau are particularitatea sa, această terapie? Este parte din vindecarea cu sunet. Este parte din vindecarea cu sunet, dar acest institut a luat-o un pic mai departe, ca să spun așa. Studiile pe care ele au aplicat au fost mai profunde și atunci s-a putut observa cu mult mai mare ușurință structura celulelor, chiar și structura ADN-ului care se armonizează, se echilibrează. O văd foarte mult parte din medicina vibrațională, chiar și o medicină a viitorului. Foarte frumos. Mi-a plăcut și direcția pe care ai dat-o puțin mai devreme, ca răspuns la una dintre întrebări. Cumva sunetul primordial ne duce către esența noastră, nu? Către a fi, către sunt sau suntem.
Și asta e starea din care, cu care să ne reconectăm de uniune, cum îi spun eu, de conștiință a iubirii și a unității, din care mai apoi să venim în a acționa. În a acționa cu gândul, cu vorba, cu emoția, cu fapta. Absolut minunat. Pentru a-mi păstra ideea aceasta de a ne păstra în legătură, în contact, aș vrea să-mi împărtășiți cum vă putem găsi și pe tine, Iasmina, și pe tine, Constantin, care sunt site-urile sau social media, cumva. Începe Iasmina? Sigur. Hai, spune-ne tu. Sigur. Pe mine mă puteți găsi pe pagina de Facebook, Iasmina Andra, și acolo puteți vedea evenimentele următoare care vor avea loc, acest în Timișoara, Arad. Eu m-am născut în Reșița și în momentul de față fac mult mai multe terapii individuale în Reșița și sper eu cât mai multe evenimente viitoare și în București. Da, te așteptăm cu drag. Bun, deci pagina de Facebook este principalul contact, da? Iasmina Andra, pagina Andra de Facebook. Perfect. Iar tu, Constantin, ce noutăți ne mai aduci? Unde te găsim? Deja știm, dar nu e niciodată prea târziu să repetăm. Ne găsiți pe Facebook, Fundația Cheș, grup de studii în limba română, este grupul principal, de unde puteți lua informații. Apoi avem și noi un grup pe Facebook, grup de studii Plasma România. Acolo studiem mai multe tehnologii. Iar pe site plasmaromania.ro, apoi avem pagina mea de Facebook, Barbu Constantin, dar să nu vă supărați dacă nu pot să vă dau ad, pentru că am ajuns la o limită deja care este impusă de Facebook. Încercăm să conectăm oamenii care au internet prin site, este mai simplu să ne urmărească o dată la două zile, la trei zile, apar noi informații, apar cum vă puteți conecta cu noi acum că am ieșit din situația în care nu puteam să organizăm, intrăm într-o situație în care putem să organizăm foarte multe lucruri fără restricții. Iasmina cred că are în 26 martie la Arad plasmă și sunet și lumină, sesiuni cu boluri tibetane. La fel, sunt informațiile pe site. Apoi în acest weekend suntem prezenți la un retreat. Weekendul 26-27, dacă nu mă înșel, următorul weekend, ultimul weekend din luna martie, organizăm în București primul curs în domeniul sănătății și alimentației, unde oamenii deja s-au înscris, avem o capacitate limitată de doar 30 de locuri. 70% sunt deja ocupate până în acest moment. Deci, dacă puteți să vă înscrieți, cu atât mai bine vă ocupați un loc în sală. Evenimentul este gratuit, bineînțeles, tot ce facem este gratuit. Și aveți posibilitatea, bineînțeles, să ne susțineți dacă doriți prin donații, avem conturi de lei și euro. În felul acesta, noi putem să ducem educația și cercetarea mai departe. Pregătim o surpriză mare pentru toți românii. Suntem undeva la 70% din ea realizată, este în domeniul energiei, atât vă pot spune momentan, o să prezentăm în direct rezultatele. Cred că în luna martie, dacă nu avem o surpriză în această lună, să ne scuze doamnele, noi aveam această intenție de a prezenta acest proiect în luna martie, să-l oferim doamnelor. În domeniul energiei libere? În domeniul energiei lucrăm la un dispozitiv, da, care ar aduce sustenabilitate tuturor românilor prin aceste unități Magrav. Minunat! Succes divin în această Mulțumesc. Direcție! În luna aprilie deja începem să ne organizăm la nivel național. Am primit din Sibiu invitație pentru a participa la un festival, Mystic Fest, în 9 și 10 în Sibiu. Dacă suntem invitați
să prezentăm știința plasmei în sănătate și alimentație. 9 și 10 aprilie. 9-10 aprilie. Bun. Apoi în weekendul după 9-10-16, în 16, vineri 16, suntem invitați la, în județul Brașov, la Comănești, unde o să prezentăm comunității de acolo introduceri în agricultură. În agricultură plasmatică. În Bacău, cumva? În județul Bacău, la Comănești. Bun. Și în sâmbătă suntem prezenți în Bacău, în orașul Bacău, cu evenimentul pe sănătate, înainte de flori. Și bineînțeles că o să rămânem de flori în Bacău, o să, am zis că sunt activități interesante, se fac focuri de flori și o să facem și noi un foc plasmatic de flori alături de colegii noștri și colegele noastre. Am văzut că dacă punem așa într-o balanță energia divinului masculin și energia divinului feminin, am văzut că asociația noastră a atras cel puțin 70% din persoanele și colegii noștri sunt de energie feminină și ne bucurăm că au această intenție de a organiza lucruri în comunitatea lor. Da, absolut minunat. Mulțumim. Plasma România prezentă prin România. Chiar există și intenții de evenimente în afara țării? Am fost contactați și suntem contactați în permanență de în ultimii 4 ani de zile, de când am început să susțin în Bulgaria evenimente. Am reușit să activez acolo în ultimii 4-5 ani de zile și să activez comunitatea din Bulgaria. Deci Bulgaria este întotdeauna pe lista noastră. Am fost prezenți în Varna, în Plovdiv și în Sofia, unde am organizat evenimente în ultimii 5 ani. Apoi în Moscova am primit invitație încă de anul trecut, de la comunitatea plasmatică din Federația Rusă. Încercăm să organizăm, acum încercăm să organizăm în Serbia evenimente care pot fi susținute tip retreat, în care cu tine împreună facem aceste retreat-uri, retrageri în sinele nostru, retrageri în care descoperim, vin oamenii în care au diferite daruri, cum este Iasmina, și încercăm și cu Iasmina să ne coordonăm programele și să propunem un retreat în vara aceasta. Avem, bineînțeles... Undeva prin munți, poate ar fi da, interesant. Da, da, da. Și, bineînțeles, Delta Dunării și tot ce ține de zona aceasta de litoral, în sud, la fel avem câteva idei. De curând am fost contactat și de colegi din Serbia. Am găsit o piramidă foarte mare aproape de România, unde ne-au invitat să facem și acolo un retreat. Există după aceea un program în care încercăm să-l prezentăm în emisiunile viitoare, case plasmatice, pentru că vara aceasta se pare că ne vom ocupa și de ridicarea caselor, primelor case plasmatice, deci mai aveți puțină răbdare și o să primiți toate informațiile, cum puteți să construim o casă plasmatică sau cum putem restaura sau reabilita o casă plasmatică. Apoi încercăm să facem și deja am vorbit cu generația spațială, cu cei mai tineri colegi, cu copiii care participă la cursurile online, să realizăm și o tabără după ce îi termină vacanța, pentru că avem diferite grupe de diferiți copii cu diferite grupe de studiu, unii termină mai repede, unii mai trebuie să dea și bacul sau așa. Atunci am hotărât la sfârșitul lui iulie, cam asta ar fi prima noastră propunere, ori în iulie, la sfârșitul lui iulie, ori în august, să facem prima tabără plasmatică pentru părinți, dar și pentru copii. Părinții, am găsit o locație în județul Sibiu, la colegii noștri de la Nucet, și acolo am dorit să rămână cazați părinții. Și tot în Nucet am găsit și un loc unde putem să facem o tabără, unde cu copii să avem aceste întâlniri, unde să le dăm detalii din tehnologie, să facem meditații cu ei, să ne transmită și ei ce informații au, pentru că sunt copii care văd sfere de lumină, sunt copii care vorbesc cu entități care noi nu le vedem. Și încercăm să dăm drumul la grupa a doua de copii. În luna aprilie și în luna mai o să avem urmărit site-ul nostru, pentru că o să avem întâlnirile cu părinții pentru 15 mai, când începem a doua grupă din generația spațială. Minunat! Un an plin de fapte pentru toți, fapte mărețe, de reconectare.
unii cu alții. Absolut minunat. Da. Mă gândesc, sub ce formă putem să facem o practică a ceea ce am vorbit în aceste ultime 5 minute din emisiune. Am vorbit un pic despre sunet și lumină, despre starea meditativă. Ce zice? Ar merge o stare de liniștire pe final? Sau tu, Iasmina, ai vreo idee legată de vreun sunet pe care îl putem activa sub această formă de emisiune în direct? Aș vrea să intervin eu. Te rog. Există un mic detaliu care noi l-am testat înainte ca să intrăm în direct. Sunetul se adresează persoanelor care doresc să se întâlnească în realitatea lor cu sunetul, adică în planul fizic. Bun. Nu putem să transmitem sunetul sacru la fel, la această intensitate care ajută la acest echilibru. Dacă o tobă, o vioară, un bol se transmite prin digital, totul se distorsionează și nu mai ajunge vibrația lui originală. Tocmai de aceea evităm să transmitem prin microfoane un sunet și este de evitat și mai mult de atât invităm producătorii de muzică să treacă la frecvența de 432 de Hz a tot ceea ce fac ei. Deoarece această frecvență de 432 de Hz pusă pe muzică sau în orice iese de la ei ca și muzică, poate să fie și poezie, poate să fie și literatură, deci dă o nouă conotație moleculei de helium și există posibilitatea, în experimentele mai avansate care o să le facem, există posibilitatea ca noi, dacă condiționăm sunetul și lumina, să levităm într-o cameră mult mai ușor decât am face-o fără această condiție de 432 de Hz, de plasmă. Și atunci încercăm să educăm producătorii de muzică să treacă în 432 de Hz ca să ne ajute și pe noi, pentru că atunci o să ascultăm o muzică clar terapeutică, indiferent de genul muzical. Absolut minunat. Mă bucur foarte mult să aud asta, da, și acesta este motivul pentru care și evenimentul pe care l-am avut împreună de pe 8 martie nu a fost transmis nici măcar prin Zoom sau sub o altă formă de indirect. Se creează un spațiu sacru în momentul în care suntem fizic într-un loc, în care închidem telefoanele și ne concentrăm exact pe energia grupului. Cu toții suntem co-creatori și venim cu energia proprie, cum ar fi Dumnezeu se exprimă prin noi, prin toți, sursa, da, conștiința supremă și totuși prezența fizic față în față, chiar dacă în ziua de astăzi mai avem și opțiunea digitală, este mult mai plenară în momentul în care, dacă toți suntem contemporani în aceste timpuri, ne alocăm un timp, probabil, da, într-un retreat, da, într-o tabără, un loc în care ne luăm un timp și un spațiu să practicăm exact acest lucru. Este absolut valoros și să nu uităm că multe dintre primele învățături legate de spiritualitate, de această căutare a spiritului să afle și a sufletului nostru cine este, de unde vine, încotro se duce și care e rostul nostru aici, aceasta este o căutare lăuntrică, în primul rând, și pur și simplu toate aceste adevăruri, pe cât intenția este mai pură, ne sunt relevate. Și apoi, de la primii oameni care au primit aceste răspunsuri ca experiență interioară, au venit oameni care i-au tras de mânecă și i-au întrebat: hei, tu cum de-ai ajuns în starea asta de pace profundă, liniște, bucurie, extaz divin? Învață-ne și pe noi. Și deci primele învățături au fost transmise pe cale orală, iar mai apoi pe cale scrisă, sub forma unui text sacru. Deci da, este absolut minunat, mai ales când ne uităm la astfel de, să zicem, terapii, dar da, este mult mai mult de atât, stări de a ne armoniza cu natura noastră profundă, este bine să ne întoarcem către origini. Vă mulțumesc pentru prezență și vă aștept și data viitoare la o nouă ediție a emisiunii Călătorii prin Univers. La revedere!